Astăzi vom veniza o expoziție legată de viața cotidiană în primul război mondial. Sunt piese aflate în patrimoniul Muzeului Național al Unirii, piese care reflectă cam cum se trăia în spatele frontului. Este vorba de circulare bisericești, pentru că preotul era cel care transmitea, de fapt, tot ce însemna ordonanță dată de guvern sau tot ce însemna măsură luată de autoritățile din Imperiu legate de alimentație, de recolte, de creștere animalelor, de școală, de învățători, de mobilizarea de pe front. Se simte războiul în aceste circulare pentru că sunt o serie de restricții și se simte în primul rând la slujba de la biserică. Preoții sunt nevoiți să țină slujba mai de dimineață, să fie mai dese rugăciunile pentru soldați, să lase oamenii să lucreze și în sărbătorile mai mici, apoi și sâmbăta, seara și duminica și în zilele de sărbătoare, pentru că se simte penuria de alimente. Tot așa, preotul este nevoit să renunțe la cantor, sunt mobilizați, sunt nevoit să facă școală cu copiii, pentru că învățătorii se duc pe front. Tot preotul este cel care ține statistica soldaților, tot preotul este nevoit să facă cuvântări moralizatoare referitoare la ce să facă acasă cei rămași, să se roage pentru cei plecați pe front, femeia să fie cinstită, să nu se dedea la băutură cei rămași acasă. Sunt o serie de restricții legate de consumul de pâine și am expus asemenea circulare, pentru că nu mai era grâu, trebuia amestecată cu porumb, cu secară cu pâinea. Sunt revirate clopotele din biserici, tac, cantorii, tac și clopotele, pentru că trebuiau arme. La început se face o revirare, deci se iau cele care nu au inscripții, că bisericile care au 2-3 sunt nevoite să lase un clopot și în 1917 se revine cu o nouă cerere de clopote și pleacă majoritatea bisericilor, rămân doar cu un singur, după aceea lege și pe cele din școli. Viața din orașe este un pic mai altfel, cel puțin presa care apare se transformă în un jurnal de război, dar printre ele scapă și reclame. Reclame la roată de tors, la ce de cusut, la vopsea de păr, la creme de frumusețare, pare un pic mai altfel decât ceea ce spun circularele. Deși există restricții, ele totuși apar pentru că negustorii trebuiau să-și vândă marfa așa cum se putea. Și sunt aceste reclame ilustrate prin calendare, pentru că apar și calendarele populare erau foarte cerute înainte de război, sunt și în perioada asta. Ele au, în schimb, ilustrații de război. Textele sunt cele obișnuite cu calendarele, cu sărbătorile de peste an, când se țin târgurile de țară, cu tot felul de indicații legate de cultivarea plantelor, ce fel de animale să crească oamenii să fie productive. Și după aceea apar și poze cu eroii plecați, eroii noștri plecați la luptă, cu noile arme care există, cu noile, interesant este o pagină cu noi termeni care se folosesc, beligeranță, alianță, ce înseamnă neutralitate, pentru că trebuie explicate oamenilor. Și pentru că aceste calendare circulau, probabil că s-a simțit nevoia că ele trebuie să și fie cunoscute și să folosească ca atare. Mai avem ceva scrisori de pe front, pentru că ideea era de a pune un pic în antiteză ce era acasă și ce era pe front, cei de pe front erau cu gândul la cei de acasă și invers. Cam toate scrisorile se încheiau cu deocamdată sunt sănătos, sănătate care vă doresc și vouă, cam ăsta era textul care apărea în scrisorile de pe front. Sunt imagini și cu soldații. Se făceau multe fotografii, se trimiteau acasă fotografii și se cereau fotografii de la cei de acasă. Astea sunt mai rare, cele cu soldații sunt mai multe, sau cel puțin așa cum la noi. Cam atât. Diferențele de prețuri, cât costa înainte, cât costa după război. Mai sunt așa reclamele din Unirea, că s-au scumpit țigările, s-au scumpit tutunul. Ce filme rulau la cinema Edison Blaj? Rulau încă filmele. Erau cu ceva reclame legate de război sau ceva propagandă și după aceea continuau filmele obișnuite, ca și când nu ar fi nimic. Și
interesantă legată de orfanii de război, pentru că majoritatea donațiilor nu mai mergeau către biserici, mergeau către soldați, se făceau daruri către Crăciun și către copiii care au rămas fără părinți. De multe ori, erau multe cazuri în care mama a murit și tatăl era pe acolo, n-a putut. Deci e o scrisoare interesantă, cam cum sărbătoreau Crăciunul, trei copilași rămași orfani, care nu aveau chiar nimic, nu puteau să meargă la școală, spuneau mămicile că nu aveau cu ce să încalțe, nu aveau ce să le dea de mâncare. Cred că școala a avut cel mai mult de suferit de pe urmă războiului, că nu puteau preoții să facă toată programa să țină. Și atunci făceau niște rugăciuni, un pic de citit, un pic de scris și cam atâta, se limita la atât. Și Crăciunul Tranșe e o poveste din Uniunea în care am mâncat în loc de Paști, că n-aveau, mugul de salcă. Și făceau pomne. Nu se vede prea bine asta, numai ele am descoperit-o. Poate era interesant să fi mărit un pom de Crăciun acolo, făcut în tranșe. Și un preot militar, că ei nu erau